Slăvit și binecuvântat să fie Domnul, Amin. Care ne-a făcut harul să fim în casa Lui. Așa spune cuvântul Domnului, ferice de cei ce sunt în casa ta, căci ei tot mai pot să te laude. Și asta este datoria noastră, să lăudăm pe Dumnezeu. De asta ne-a făcut Dumnezeu, de asta ne-a trimis în lumea aceasta și asta este lucrarea fiecăruia pe care Dumnezeu ne-a dat-o, slăvit să fie numele Lui. Avem un har deosebit să ne bucurăm de o zi minunată în casa lui Dumnezeu. Ați văzut în jurul nostru ce se întâmplă? Inundații, foc, oare? De ce? Nu știm. Știm că cei ce sunt în casa Domnului mai pot să-L aude pe Domnul și să se bucure. Haideți să luăm aminte la cuvântul lui Dumnezeu scris de psalmistul David în psalmul 23. Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. El mă paște în pășun vers și mă duce la ape de odihnă. Îmi înviorează sufletul și mă povățuiește pe cărări drepte din pricina numelui său. Chiar dacă ar fi să umblu prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău, căci tu ești cu mine, toiagul și nuiaua ta mă mângâie. Tu îmi întinzi masa în fața potrivnicilor mei, îmi ungi capul cu un de lemn și paharul meu este plin de dă peste el. Da, fericirea și îndurarea mă vor însoți în toate zilele mele și voi locui în casa Domnului până la sfârșitul zilelor mele. Amin. David, care a experimentat de mic copil cu Dumnezeu, e un exemplu extraordinar pentru orice tânăr care vrea să-L cunoască pe Dumnezeu și să cunoască calea pe care trebuie să o urmeze cu Dumnezeu. Și David ne arată lucruri extraordinare în viața lui cu Dumnezeu. Spune David, am fost tânăr și am îmbătrânit. Dar n-am văzut copiii celor credincioși cerșindu-și pâinea. Faptul că sunteți aici, în Spania, nu vi se datorează vouă. Iată și eu, de 18 ani, fac naveta aici, în Spania. Ar trebui să-mi dea pensie ăștia de la Vizer, da, îi iert. Mă bucur pentru că am putut și eu să fiu aici, să mă bucur împreună cu voi, să mai adaug și eu câteva cuvinte la lucrarea lui Dumnezeu. Și faptul că am strâns o mână și v-am îmbrățișat cu toată dragostea și vă îmbrățișez pe toți și acum și Domnul să vă binecuvinteze, să vă ține tari în credință, în dragoste și mai ales în nădejde. E trist când mulți își pierd nădejdea, nu mai au nicio nădejde. Și vezi atâția tineri dezorientați în lumea asta care n-au nicio nădejde pentru că n-au cunoscut cuvântul. N-au cunoscut pe cel ce ar putea să-ți învioreze viața, să-ți arate drumul și să-L cunoști pe Dumnezeu. E minunat să-L asculți pe Solomon în Proverbe. Eu, din propria mea inițiativă, am început să citesc, nu acum, cum ar câțiva zeci de ani, Proverbele. Și vă spun că Proverbele, sau dacă vreți, învățătura pe care am tras-o din Proverbe, m-a învățat mai mult decât părinții mei. Mama mea a fost analfabetă, tatăl meu avea doar 4 clase, nu prea multe știa. Dar m-a dus la casa Domnului și asta a însemnat mult. Mai mult, casa noastră era casa Domnului. Și noi când am plecat, a rămas mai departe, până în ziua de azi, acea clădire nu s-a dărâmat, au construit alta în curtea casei noastre, era spațiu, și au construit, dar asta au zis, nu o dărâmăm. Pentru că aceasta a fost construită în timpul războiului și a fost plătită cu preț scump. Și voi știți ce înseamnă războiul. Da. Cuvântul lui Dumnezeu cercetează sufletele noastre, așa ca și pentru mine. Și am luat Proverbele în viața mea și am înțeles ce vrea Dumnezeu, mi-a făcut cunoștință cu Dumnezeu și am luat învățăturile
de la Solomon, tinere. Ce este mai important? Eu sunt Domnul Dumnezeul tău, să nu ai alți Dumnezeu. Spunea Dumnezeu poporului evreu. Și eu am învățat același lucru, că e valabil și pentru mine. Să nu am alți Dumnezei. Și spune în altă parte cuvântul, care Dumnezeu este ca tine? Nu există niciun alt Dumnezeu în afară de tine. Slăvit să fie numele Lui. Avem o învățătură sfântă dătătoare de viață. Exemplu cel mai frumos îl găsim prin Domnul Iisus, prin faptul că a acceptat și s-a făcut vrednic să vină în lumea noastră și să accepte crucificarea, să accepte ca El să devină mielul de jertfă și prin sângele Lui să fim spălați. A venit El cu o haină a neprihănirii, croită pentru fiecare din noi și toți avem dreptul ea cu o singură condiție, să credem. Doamne, ce mare e bunătatea Ta! N-am fi vrednici noi, cu câte miliarde am avea, nu am putea plăti jertfa Domnului Iisus. De aceea, Domnul a împlinit tot planul lui Dumnezeu cu privire la mântuirea noastră și ne-a oferit o haină a neprihănirii cu care să putem sta în prezența lui Dumnezeu. Fără această haină, nimeni nici nu va pleca de aici, dar nimeni nu va putea sta în prezența lui Dumnezeu. De ce? Pentru că am fi goi. Și înaintea lui Dumnezeu nu putem să ne prezentăm goi. Dumnezeu când privește la noi, privește prin jertfa Domnului Iisus și ne vede pe noi așa cum suntem, slăviți să fie în numele Lui. Și atunci ce facem? Înaintea Domnului ne smerim și ne pocăim și ne cerem iertare în fiecare clip a vieții noastre, pentru că fiecare zi este unică. Fiind, sigur, în viața noastră vin clipe de încercare, clipe de durere, ne părăsesc cei dragi. Pleacă frați, pleacă surori și parcă ne vedem tot mai neputincioși, mai descurajați. Dar spune un poet al unei cântări, și de ce să fiu trist când am numele scris în cartea vieții, slăvit să fie numele. N-am putea adăuga nici măcar o secundă la viețile noastre. Au fost miliardari care au plecat de aici. Oare n-ar fi fost în stare să-și plătească măcar câteva minute să mai vorbească cu copiii, cu soția și așa mai departe? Nu. Atât a fost, punct și gata, s-a terminat. De aceea, când mă întreabă unii, le spun, trăiesc ca ultima zi din viață. De ce? Pentru că nu știu mâine cum va fi. Ce a fost, am văzut, am trăit cu Domnul și nu-mi pare rău de nicio secundă pe care am petrecut-o cu Domnul, îmi pare rău când uneori am șchiopătat și poate că n-ar fi trebuit, dar mulțumesc lui Dumnezeu că m-a ocrotit El și m-a păzit pentru că am ales pe Domnul ca păstor al meu. Nu există alt păstor mai minunat, nu există dragoste mai mare decât dacă psalmistul David spune despre Domnul. El este păstorul meu. El ocrotește așa cum un păstor ocrotește oile și are grijă de ele să le ducă la pășuni, la pășuni verzi. Și în încheiere spune psalmistul, da, fericirea și îndurarea mă vor însoți în toate zilele vieții mele și voi locui în casa Domnului până la sfârșitul zilelor mele. Dacă vreți, asta mi-e dorința. Dacă va fi să plec, să plec din casa Domnului. E cea mai fericire, cea mai mare fericire. Pentru că una din celelalte fericiri spune că pentru copiii credincioși, cea mai mare binecuvântare și fericire este să-și vadă copiii copiilor lor urmând pe Domnul, slăviți și binecuvântat să fie numele Lui. Deocamdată partea asta se împlinește. E o mare fericire să văd nepoții cei mai mari întorși la Domnul. Îi aștept și pe ceilalți. Nu știu, dacă Domnul mă va ține atâta să-i văd pe toți. Da, eu mă cred în Domnul că are toate la îndemâna Lui. Eu nu știu cât e firul vieții, e scris acolo la El. Dar e un har, e o binecuvântare
și o mulțumire la adresa lui Dumnezeu pentru bunătatea împlinită în viața noastră. De ce? Pentru că l-am ales pe Domnul ca păstor al meu. Binecuvântat să fie numele Lui în veci. Iubiții mei, dacă vreți binecuvântarea de la Dumnezeu, luați-L în seamă, alegeți-L pe El ca Domn și Mântuitor în viața voastră, ca să ne conducă pe toți în împărăția Lui. Toate învățăturile pe care le primim din El înseamnă viață, slăvit să fie numele Lui. De aceea merită să-L ascultăm și să împlinim voia Lui, să ne bucurăm în fiecare zi pentru orice minut pe care îl mai avem, să-I dăm slavă. Numele Lui să fie glorificat în veci. Amin.